Bine ne-am regăsit, dragi noștri privitori, și Hristos a înviat, pentru că este prima dată când ne vedem după sărbătoarea Paștelui. Și să intrăm direct în subiect. Vorbim în această seară despre cel mai nou partid apărut pe scena politică gorjeană, pentru că este vorba despre un partid local, după numele său, Partidul Gorjenilor, înființat de președintele acestui partid, domnul Gheorghe Caralicea, cel care a candidat independent la parțialele din iunie 2017. Candidatura domniei sale a fost pentru fotoliul de primar al municipiului Târgu Jiu. Nu a reușit să câștige voturile gorjenilor pentru a ajunge la această demnitate și, ca atare, domnia sa a hotărât să înființeze, după cum însuși mărturisea, un partid al gorjenilor, așa cum îi spune și numele. Înființat prin hotărâre judecătorească pe 19 februarie 2018, deja, cum spunea domnia sa, are și ștampilă și așteaptă doritori să participe la construirea acestui partid prin membrii. Deci, invitatul nostru, președintele Partidului Gorjenilor, domnul Gheorghe Caralicea, căruia îi mulțumim pentru prezența în studioul nostru. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Hristos a înviat dumneavoastră, Hristos a înviat tuturor gorjenilor. Adevărat a înviat, domnule președinte. Să ne povestiți cum v-a venit ideea înființării acestui partid. La baza înființării acestui partid sunt cei 27-28 de ani în care Gorjul a fost condus de către politicienii care au avut doar interese personale sau de grup sau interesele unui anumit șef de partid. Și atunci am decis pentru gorjeni un partid al lor, al tuturor gorjenilor. Dumneavoastră spuneați referitor și mulțumesc și am mulțumit totdeauna tuturor celor care au votat Caralicea Gheorghe la alegerile parțiale. Scorul a fost mulțumitor, ținând cont că și domnul Cârciumaru a luat 1%, domnul Călinoiu, președintele Consiliului Județean, membru marcant al PSD-ului, a luat 3%. Deci, e un început bun. Să ne vorbiți despre acest partid al gorjenilor. Care ar fi, să spunem, în linii mari, o platformă, program, obiectivele partidului pe care îl reprezentați și conduceți, obiective pe care vreți să le puneți în practică la nivel local, pentru că, așa cum spuneați dumneavoastră, este un partid local. Deci obiectivele prin care vă propuneți, de asemenea, și să atrageți membrii de partid. Noi am încercat în platforma program să includem ceea ce putem noi face. Ulterior, la congresul partidului, care e forul decisiv de conducere, gorjenii vor mai adăuga și vor mai completa. Acum, platforma noastră, programul nostru, sănătatea, educația, agricultura, economia, deci ce ne doare pe noi, oamenii de rând. Ce propuneți pentru domeniul sănătate și educație, domnule președinte, prin platforma, programa partidului dumneavoastră? Ce credeți dumneavoastră că ar prinde la oameni, că ar fi o necesitate pentru gorjeni în aceste două domenii și lucruri care considerați că nu s-au făcut în cei 28 de ani, așa cum spuneați mai devreme dumneavoastră? Plecând de la ideea și dorința ca actul medical
să se desfășoare în condiții bune, cetățenii Gorjului, în momentul când ajung la spital din diverse probleme cu diverse, trebuie să li se asigure tot sprijinul necesar. Aparatură, medicii să vină în ajutorul lor. Am observat în ultimul timp de ce se poate face în policlinice, în aceste spitale private. Condiții, curățenie, îți asigură tratamentul necesar. Oare în spitalele noastre orășenești și în spitalul județean, de ce nu se poate face? Prin Constituție, statul român este obligat să asigure sprijin pentru sănătate și pentru educație. Se vorbește foarte mult, chiar acum în zilele acestea, chiar am auzit medicii noștri care încă au rămas medicii devotați pacientului, devotați nouă cetățenilor, care cu chin cu vai din lipsă de aparatură, lipsa medicamentelor, lipsa altor utilități, încearcă din răsputeri și totuși acești oameni nu au fost ademeniți de salariile frumoase din afară. Chiar zicea o persoană din PSD că sunt medici la noi în Gorj care ia salarii mari. Nu știu, cred că să facem așa un spirit de glumă, salariile care zicea dânsul la 5.000 de euro, cred că poate la cei din PSD vreo operație mai așa, mai ca să le vină mintea la cap, poate se cerea banii ăștia. Acum, poate să fie și, deci nu există pădure fără uscături, dar am văzut spitalul de la Târgu Cărbunești, un spital model, director Târziu. Este și la Târgu Jiu, este și Spitalul Județean și alte, dar trebuie statul mult și mult mai mult. Noi cetățenii avem nevoie. Noi, pătura asta socială, pentru că politicienii, ștabii conducerii Gorjului nu vin să facă operații în spitalele orășenești. Ei se duc în Turcia, se duc în Austria și nu mai știu, pentru că dispun de bani, au salarii mari, parlamentarii noștri puși de cetățenii Gorjului, votați, vin aproape în genunchi în timpul campaniei electorale, promit amăgiri, minciuni, iar când se văd acolo sus, nu fac nimic pentru țărișoara aceasta, pentru județul nostru. Județul nostru, având resursele materiale necesare. De exemplu, fabricile în acești 28 de ani s-au închis. Să nu le mai erăm, că telespectatorii și gorjenii și dumneavoastră știți fabricile care au fost, s-au distrus. S-au distrus atunci cu metoda Mebo. Noi oamenii cu acțiuni cu alea, după Revoluție, nu au știut, au avut încredere în politicieni. Am scăpat de lacul și am dat de, cum se zice, între noi, între oamenii săraci. Deci, noi am oamenii, gorjenii, ca să vorbim despre noi, gorjenii. Prea multă încredere le-am dat acestor politicieni care și-au bătut joc de ei. Efectiv și-au bătut joc. Nu se poate construi nimic. Și ca să nu luăm exemplu, dar totuși trebuie să vorbim. De ce partea de nord se construiește și se face? De ce? De ce Oradea? De ce alte orașe? De ce în Banat?
Cum? Gorjul nu se poate. Mai este și complexul energetic Oltenia? Această perlă a coroanei economice, așa îmi place mie să-i spun, a Gorjului, ușor, ușor vreau să-și șlefuiască și pe aceasta să o bagi în buzunarele lor. Firmele căpușe, oamenii care au fost directori, parlamentarii din trecut, nu au făcut nimic pentru mineri. Au doar promis, directorul cu parlamentarul juca basket și nu interesa de problemele actuale. Dimpotrivă, spunea că aceasta și-a îndrama. E, unul dintre ei s-a dus, este în tribună, să sperăm că și celălalt gorjenilor trimite în tribună și se trimite și pe ceilalți politicieni la programul Șandramaua. Pentru că ei nu știu ce... Începem acum, deci am început. Vă rog. Nu știu ce înseamnă... Am lucrat în domeniul minier, am lucrat la Grimes, am lucrat la cariera Ruget, Roșia de Amaradia, Corbu, Albeni. Albeni e mina, deci ca să facem cititorii după aceea să mă spună că nu am spus lucrurile. E, am văzut oamenii cum lucrează în condiții grele de iarnă. În condiții când plouă, când ninge. Le îngheață... Domnule moderator. Deci sunt mănuși, sunt, dar e câteodată momentul când trebuie să pui mâinile și pui mâinile pe gerde. Îți vine, zici că rămâne pielea atacată. Mă uitam la ei, îi vedeam, îi ajutam și eu, dar nu era meseria mea. Dar ridicam la crecea, bat. Vara când se vulcanizează benzi sau când se dă la lopată sub rolă de, să depune steril sau cărbune și să nu ia rol la foc, să ia covorul. Muncește omul, muncește minerul, să fie plătit. Condiții sunt înspăimântați. Păi, de exemplu, acum se vorbește despre certificatele astea de dioxid de carbon, CO2, vestitele. În momentul chiar am zis astăzi, am avut o conferință de presă. Bine, Comunitatea Europeană ne impune. Dar de ce nu impune și pădurile noastre? Pentru fiecare copac, pentru fiecare rămurică să punem și noi certificat, să le impunem, să strângem și noi robinetul. Occidentul și alte țări sunt stăpâne la noi acasă în județul nostru, iar noi nu facem nimic. Prin politicienii noștri care în momentul au devenit ca un balaur, care noi i-am hrănit cu voturile noastre. I-am pus acolo și când ajunge este ca o haită nesătulă și încearcă să se hrănească din sângele nostru. Nu, domnilor, haideți să dezinfectăm acest corp social de virusii și bacteriile care au cangrenat economia, viața socială, au intrat cu bocanci în viețile noastre. Nu se mai poate. Fiecare țăranul. Deci noi suntem o țară, un județ consumator. La nivel de agricultură, noi putem să asigurăm tot necesarul de produse și chiar să și exportăm. Să exportăm pentru că sunt produse biologice, cunosc oameni care își lucrează pământul într-un mod și în afară se vinde bine și produse să le vindem la gorjenii noștri la preț accesibil buzunarelor noastre. Buzunarele noastre care sunt sărăcite de plata facturilor la energie. Avem aproape cea mai scumpă factură de energie. Avem gaze? Cum? Vă întreb, domnule moderator, dumneavoastră acasă la dumneavoastră, dacă aș veni eu și v-aș lua mașina și v-aș lua porcul și v-aș lua, v-ar conveni? Cu siguranță. Păi și atunci noi, gorjenii, de ce să le dăm, domnule, astora? Vin multinaționalele, investesc la noi, iar cu banii pleacă. Ne ia Occidentul, cu tot respectul, deci cei care lucrează corect. Dar mă refer, ne ia materia primă, ne ia mâna de lucru și nouă ne dă, ne trimite înapoi hrană cu etichete frumoase,
produse cu etichete care nu sunt. Dar ce, noi nu putem să facem? Avem și noi oamenii noștri. Avem ingineri care lucrează peste hotare și în drumuri, în infrastructură lucrează, lucrează în construcții, lucrează, avem medici, avem profesori, avem muncitori, avem sudori, avem tot ce ne trebuie. Educația, păi noi cu chin, cu vai, familiile gorjenești își dau copiii la o facultate. Cu chin, cu vai, eu mă refer la pătura socială mijlocie, nu mă refer la cei bogați, că ăștia bogații nu se vede în buzunarul lor cheltuielile. Atunci sacrificii. Iar când copilul tău ia să termină facultatea cu 10 și nu-și găsește un loc de muncă, poate vrea să vie, de exemplu, să lucreze în administrație. Păi are loc copilul dumneavoastră sau al gorjenilor de atâția ani, s-a schimbat vreunul în administrație. Tot ai lor, tot copiii lor, tot nepoții, tot în crângătură. Și cine e vinovat de starea asta, de fapt? În general, noi suntem toți gorjenii, pentru că am crezut în această clasă politică. Au venit totdeauna cu minciuni, cu amăgeli. Până când să suportăm? Și de ce tot cred oamenii din 4 în 4 ani, domnule președinte Caralicea? Domnule, pensionarii care în decursul acestor ani, părinții noștri, care au construit și părinților și părinții părinților, care au construit județul acesta, care au pus temelia, care au construit, care au făcut, au avut un suflet curat. Au fost patrioți. Au avut încredere într-o persoană, într-un politic, dacă vine, că îl reprezintă, că îi apără drepturile cetățenești, că îi apără demnitatea. Și atunci au votat mereu. Pentru că ce se întâmplă? Aceste partide, în loc să aibă analiști români care să lucreze pentru a găsi soluțiile, să ieșim din această criză și să avem, să creăm locuri de muncă, să avem sistem sanitar, să avem agricultura noastră, grânarul nostru, irigații și tot ce trebuie, ei se gândesc la buzunarele noastre și cum să ne vândă turcilor, cum să vândă terenul italienilor, cum să vândă terenul. Deci acum oamenii pe viitor, dacă vrea să cultive ceva, trebuie, a vândut terenul, că a avut probleme sau ceva, și o să-l ia în arendă, să plătească iară. Nu mai suntem stăpâni la noi acasă. Deci, după 89, oamenii au luptat ca să-și recâștige proprietățile și după aia le-au înstrăinat, spuneți dumneavoastră. Deci, o altă formă. Dar, ca să ajungem la problema cu să continui. Deci, pensionarii noștri au construit, dar au fost înșelați. Au fost înșelați tinerii noștri, pentru că au fost lăsați fără locuri de muncă. Vedeți? Noi aspirăm, natura umană, aspirăm la un trai mai bun. Aspirăm să avem o familie care e un drept constituțional, o casă frumoasă. Să ne creștem copiii în liniște, în toate acestea. Și atunci oamenii zice, bă, dacă aici nu se poate, aleg calea pribegiei, plec, am de plătit ratele la bancă, am de plătit, poate bunicul sau părintele sau tata sau mama sunt bolnavi, că săracii au muncit. Pentru că nu e ca acum cu utilajele astea moderne. Știți, nu asta, că înainte se muncea cu hei rup, cu lopata, cu toate astea ca să facă. Iar noi acum ce facem? Îi lăsăm pe părinții noștri, îi lăsăm acasă fără un sprijin, fără a le da asistența necesară. Iar nevestele, fetele noastre muncesc și, să mă scuze cetățenii, dar trebuie să spun direct și trebuie să fim țări la fund, sau au grijă de oamenii după din Italia, din Germania, din Spania. În loc să aibă grijă de părinții noștri care ne-au crescut, care ne-au educat, care ne-au dat o pâine, care ne-au învățat ce-i binele și ce-i rău în societate, să respectăm. Asta m-a învățat pe mine mama. Și acum, noi ce facem? Prin modul în care este condus Gorjul, trebuie fiecare să încerce să-și rotunjească veniturile. Atunci pleacă în afară. Cei care rămân
rămân care au câte o activitate, dar și întreprinderile mici și mijlocii. În loc primăriile să aplice o taxă prietenoasă, să vină în sprijinul investitorilor autohtoni, că ceilalți străini îi sperie. Cine, deci știți vechea poveste că trăim toți în Gorj și știți cum, dacă vine, dacă nu-mi dai, pleci. Da. E. Să continuăm aceste aspecte care le surprindeți dumneavoastră și încercați să le găsiți o soluție după ce vom viziona un calup publicitar. Pentru cine construiește, depozitul Adeliacon materiale de calitate pregătește. La depozitul Adeliacon din Târgu Cărbunești găsiți toată gama de materiale de construcții, începând de la ciment, fier, cărămidă, BCA și multibat și până la țiglă, gresie, faianță, vopsea lavabilă și tot ce trebuie pentru finisaje. Depozitul Adeliacon în Târgu Cărbunești, strada Pieții numărul 26, la 300 de metri de la CEAS spre piață, pe partea dreaptă. Transportul la domiciliu se face cu mașini între 3 și 22 de tone, inclusiv cu mașină prevăzută cu macara de încărcare-descărcare. Depozitul Adelia Con. Meseria și știu de ce. I fell in love with the pizza. Pizza. La Dolce Vita, a doua pizza e gratis. Comanzi o pizza și mai primești încă una gratis, identică. La comenzile cu livrare la domiciliu, la o pizza comandată primești încă una gratis. Sau, de ce nu, la două pizza comandate mai primești încă două gratis. Sau puteți alege în loc de pizza gratis un pet mare de Pepsi sau de bere. Câte pizza comandați, atâta băuturi primiți. Telefon livrări 0253 221177, 0353 401177 sau 0731-347-831. Dolce Vita, pizza pentru amândoi. Pornește la drum cu cei mai buni. Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC. Obține acum categoria de permis auto B, BE, C, CE cu cei mai buni instructori. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, cabinet pentru efectuarea testelor psihologice și fișe auto, program flexibil pentru orele de conducere, consilierea și pregătirea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final, dar și un impresionant parc auto. Vrei permis? Alegerea este a ta! Hai la drum cu Auto TNC! Ne găsiți în Târgu Jiu, vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Cu noi totul este mai simplu, pentru un succes garantat. Școala de șoferi Auto TNC. Telefon 0765 050 111. Fără contract individual de muncă nu ai dreptul la pensie, asigurări sociale și de sănătate, salariu minim garantat în plată, concediu de odihnă plătit. Fii responsabil, alege munca legală. O campanie inițiată de Inspecția Muncii și organizată de ITM Gorj. Dragi cumpărători! Pomadil vă așteaptă de acum și la magazinul din zona Păltiniș, cu produse alimentare și nealimentare la prețuri mici. Pentru amănunte ne puteți contacta la telefon 0756 112054. Clinica B&B Medical, situată în incinta hotelului Brâncuș, vis-a-vis de prefectura Gorj, vă pune la dispoziție o gamă largă de servicii medicale. Fișe auto și avize psihologice pentru toate categoriile. Fișe auto și avize psihologice siguranța circulației. Fișe angajare. Fișe control periodic. Fișe port-armă. Fișe admitere facultate. Laborator analize medicale. Consultații cardiologie, psihiatrie, ortopedie, ginecologie. Recuperare medicală. Relații la recepția hotelului Brâncuș sau la telefon 0765 200 888.
Nou în Craiova, școala de șofer Lupu. Numărul 1 în Oltenia. Școlarizează gratuit șoferi pentru categoriile C și E și asigură angajare în Evals, Olanda. Angajează șoferi pentru tir fără experiență. Școala de șofer Lupu dispune de un parc auto diversificat și de săl de cursuri dotate după normele europene, de personal specializat la cele mai înalte standarde. Școlarizează toate tipurile de atestate profesionale. Relații și programări la 0745-772-672. 0351-463-738. Izvarna de startul promoțiilor de primăvară 2018 la Moto Unaltă 128 R la prețul de 1099 lei. Husqvarna 236, 799 de lei. Husqvarna LC140, LC140S, 1249 de lei, 1399 de lei. Tractorul pentru tuns gazon, Moto Unelte pentru tuns gard viu. Cumpără din magazinele Raico și vei primi cadouri constând în accesorii pentru Moto Unelte. Te așteptăm în magazinele din Târgu Jiu, Strada Victoriei, numărul 112. Relații la telefon 0253210736 sau la magazinele din Novaci, Târgu Cărbunești, Turceni și Padeș. Husqvarna, e al naibii de greu să fim cei mai buni! Am revenit, dragi privitori, în studio, în compania președintelui Partidului Gorjenilor, un partid local, domnul Gheorghe Caralicea, care ne explicase care sunt realitățile pe care domnia sa vrea să le combată, realități încetățenite de 28 de ani, cum spune domnia sa. Cum vă propuneți să vă luptați cu celelalte forțe politice și să spuneți pe nume realităților despre care dumneavoastră ne-ați vorbit, o luptă la care dumneavoastră porniți, iată, acum cu această formațiune politică? Partidul Gorjenilor și dorește, urmărește o dezvoltare a comunității politice la nivel de județ. Acum, oamenii, dumneavoastră, a spus președintele, nu, eu sunt normal așa, dar gorjenii. Gorjenii trebuie să se lupte pentru drepturile lor. Cum îi veți determina, domnule președinte, să se lupte pentru drepturile lor? Și cum îi veți face să conștientizeze, să înțeleagă care sunt prioritățile în lumina celor spuse de dumneavoastră? Eu cred că ușor, ușor, deci și prin faptul că 60% de cetățeni nu au ieșit la vot, spune totul. Au fost dezamăgiți de aceste partide politice, de acești politicieni, aceste fețe care timp de 28 de ani au condus într-un mod haotic. Ce v-a dezamăgit, domnule președinte? Gorjul și toate orașele. Ce v-a dezamăgit pe dumneavoastră ca cetățean și iată, acum ca președinte puteți să le spuneți lucrurile pe nume, în cei 28 de ani? Ce credeți dumneavoastră că nu s-a făcut bine și că se putea face altfel? Le luați pe rând și ni le explicați. Dragi cetățeni, domnule moderator, începem de la lipsa locurilor de muncă. Și aici oamenii ar spune, păi da, tu, Caralicea, vorbești, dar ce puteți voi face? Noi, Partidul Gorjenilor, trebuie să mergem în teritoriu, să vorbim cu cetățenii. Haideți să luăm agricultură, cu cei care vor să investească, cu specialiștii noștri care vor fi și vor merge și vor explica cum se accesează fondurile, întreprindere mici și mijlocii, ce se poate, cum se... Deci să eliminăm, pentru că oamenii în teritoriu nu sunt informați și pe lângă altă sunt și dezinformați. Și au frică. Și zice, mă, dacă mi se întâmplă, investesc puținul care l-am și după aceea, uite că a fost ăla care
domnilor, avem, începem cu zootehnia. M-am uitat în Franța, în Austria și sunt și alte județe ale noastre. Este parcă sunt ca ciupercile după ploaie, animale, vaci, crescători de animale. În Elveția treci iară, deci că e o țară ca Elveția, cum se zice, sunt puține. Creșterea animalelor să fie încurajată și la noi. Și cei care produc laptele, produc carnea, să fie încurajați și de cei care cumpără. Cumpărători să devenim și producători și cumpărători. Dar noi dacă avem orgoliul ăla și vrem să cumpărăm numai made în China sau made în... Nu este așa. Noi avem laptele nostru, brânza noastră, carnea noastră de animale, e curată, e bună, e sănătoasă. Păi, la un moment dat, vin cu, prin intermediul mass mediei, la nivel central, și spune că, ba, vaca, născocesc ei ca să, și prin guverne, și prin ministri, și prin secretari de stat, sau ce mai sunt ei pe acolo, în crengăturile astea politice, zice, păi, boala vacii nebune, sau găinile iar altă boală, sau laptele nu e bun, sau găsesc fel și fel de motive pentru a ne îngreuna vânzarea produselor noastre. Productivitatea. Și atunci au piață de... Păi, s-a cumpărat carne de porc din țările africane. Păi noi porcul nostru din cotez ce are? Noi nu putem să-l mai creștem? Ori ne e rușine? Cum? Sunt oamenii care cresc. S-a închis Suimprodu. Dar domnul președinte al Senatului și domnul președinte al PSD a ridicat mai ferma de porci, subvenții și toate alea. De ce? Atâtea hectare de pământ, atâtea hale care se vindea carnea în carcasă, eram printre primii. Iar noi nu mai putem produce și ne pune taxe. Ne pune taxe și pe cuibar, ne pune taxe pe stâlp, ne pune taxe peste tot. Deci pe orice. Bun, zice că să ne aliniem comunității europene. Dar și comunitatea europeană trebuie să ne dea nouă, trebuie să cerem. Păi numai vii și ceri și ne impui, dar ce-mi dai? Mă, se că tu ești, îmi dărâm pădurile bandă rasă, îmi dărâm agricultura, pleacă oamenii la muncă și nu le convine pentru că dați parlamentarii noștri care sunt legislativul, dau legi în favoarea ei să gândesc cum să scape ei de pușcării, în loc să stea nopțile și zilele să gândească cum să dezvoltăm agricultura, că am fost grânarul, cum să dezvoltăm zootehnia, cum să facem cu autostrăzile, cum să facem fabrici. Asta trebuie să gândească parlamentarii care am pus noi, care ia salarii de... Nici nu se mai știe cifra. Nici nu pot imagina ca să poată să ia atâta salariu de mare. Și nu fac nimic. Pentru ce ești pus parlamentar? Pentru ce te votăm noi, oamenii de rând? Ne pune speranța în tine. Să avem dumneavoastră, vreți un trai decent pentru copiii dumneavoastră? Ce alegeți pe viitor? Ce credeți? Vor sta mai bine în România sau în afară? Cum vedeți? Și cum păi, veți reuși să schimbați cursul ăsta al vieții care... Eu cred că de aceea acest partid al gorjenilor nu e nici partidul lui domnul Călinoiu, nici domnul Cârciumaru, nici la alte. E un partid al tuturor, al gorjenilor, care ei trebuie să vină din toate păturile sociale. Oameni care nu au mai făcut politică, dar care se pricep. Pentru că fiecare din noi nu s-a născut un politician. Devenim. Nevoile ne învață. Durerile. Lipsurile. Noi trebuie să conștientizăm că noi trebuie să muncim. Eu, Caralicea, vă spun că trebuie să muncim. Să ne creăm mediu bun pentru afaceri. Oamenii, pe ce la noi nu se poate face o fabrică de prelucrare a laptelui? Nu se poate face un atelier de strungărie? Nu se poate face să producă oamenii suveniruri? Avem turismul! Avem turismul brâncuș, care în Europa, în Franța, este operele lui o valoare. Noi putem să... Deci stăm pe un zăcământ, cum s-ar zice, de aur. Avem peștera muierilor, avem peștera polovragi,
avem Valea Sohodolului și câte și mai câte minunății. Am avut ocazia să lucrez foarte mult în Europa. Și am văzut fiecare, dacă este o biserică, spune, păi a fost o biserică de acum 200 de ani făcută, să duc, vin chinezi, vin din toate părțile și vizitează. S-a făcut o peșteră. De exemplu, am văzut o peșteră în Cehoslovacia. Deci, 20 și ceva de kilometri. Bun, e mare, nu avem noi. Să duc oamenii toți acolo. Brâncuși. Bun, hoteluri, restaurante, buticuri. Făcută publicitate peste tot, cu oameni competenți, cu ghizi care să știe limba engleză, limba italiană, limba germană, nu care să dea din colț în colț să știe, păi ce cu tine aici? Nu știu ce e aia, nu știu în ce an s-a născut Constantin Brâncuș, ne facem de râs? Păi ce vrea politicienii noștri? Nu mă angajează, de ce am spus, copiii noștri, copiii dumneavoastră care fac școlile și facultățile care merită să lucreze aici, dar li se închid porțile, li se dau examene și lucruri tâmpite numai ca să îi împiedice, să le... Li se taie aripile, li se taie avântul. Oameni care... Tineri, oameni maturi, cu experiență, lucrează în afară. Păi noi nu putem să producem. Ne împiedică statul, deci ei ne pun beți în roate. Nu putem să ne... Nu se poate face aia, nu se poate face. Nu se pot face autostrăzi în Gorj sau în România. Că zice că nu ne lasă, că nu e coridor, că nu e nod, infrastructură sau nu știu ce. Dar cum, păi, dar ce pe mine mă întreabă germanul când construiește acum autostrăzi? A întrebat România, nu pe mine. Statul român? Nu. Europarlament? Nu. Bun. Alții când construiesc, de ce construiesc? Și nouă ne interzic tot să construim. Păi ce suntem noi? Suntem vasalii proștii Europei? Nu, domnule, noi suntem oameni. Avem demnitate, avem istorie, avem cultură, avem resurse, avem... Tot ce vreți, munți, câmpie, păduri, cărbune, aur, avem de toate. Credeți că s-a plecat greșit de după Revoluția din 89, domnule președinte? Da, s-a plecat foarte greșit. Da, s-a plecat greșit. Care au fost acele greșeli mari, capitale, după Revoluția din 89, în opinia dumneavoastră, care dacă nu s-ar fi făcut, ar fi fost poate puțin mai altfel? Eu aș vrea să spun așa în puține cuvinte și cuvinte sărace. S-a vândut flota pe puțin bani. S-au dat fabrici, s-au dat la fier vechi, s-au dărâmat, s-au cumpărat, s-au... Deci totul a fost o încrângătură, o încurcătură, parcă ar fi fost așa, o încurcătură de... Nu știi ce să mai crezi. Iar politicienii, după părerea mea, și am spus-o, eu i-aș acuza de genocid economic. Și i-aș băga pe toți în ultimii 25 de ani să se facă un tribunal anume pentru cei care au avut factori de decizie și să li se ascundă cheia, să construim, să ridicăm Gorjul, să ridicăm România cu mâinile lor, cu mâinile celor care au furat. Pentru că dumneavoastră spune și toți cetățenii, da, noi avem gândul să creștem, să ne dezvoltăm ca țară, ca județ, pentru că un județ fără o economie puternică. Păi, dar noi nu mai avem nimic. Avem câteva moluri, farmacii, care și ăștia sunt, știu cetățenii ale cui sunt, majoritatea dintre ele, baruri și tot. Și noi văd oameni triști. Se gândesc, de mult mai rău, vine lichidarea, vine avansul, am mai lucrat, mă mai împrumut, măi un CR-ul, măi... Acum oamenii doar din 4 în 4 ani sunt bucuroși și râd. În 4 ani, din 4 în 4 ani. O știu și au fost cazuri și s-a întâmplat și am văzut în care ba se fură voturi, ba în trecut știm cum... Că doar aveți și dumneavoastră filmaturi, cum se duc cu plasele, cum... De unde sunt acei bani? Cine are atâția bani ca să-și permită, facem socoteala, la câte avem, de exemplu, județul Gorj are 380 ceva de mii de locuitori, nu? Să zicem, la 380 de mii de locuitori, 382 de mii de 382 de, mii de litri de ulei, de zahăr, de toate astea. Cine are, domnule, atâția bani? Că nu s-a născut parlamentarii ăștia și conducătorii ăștia, nu s-a născut, domnule, bogat, nu s-a... Păi ce s-a născut? Cu spoleiți, cu aur?
De unde vin banii ăștia? Îți tot din buzunarele noastre. Au promis pensii, au promis mări de salarii, au promis ajutor social. Ajutor social, că veni vorba. Dă-le oamenilor care într-adevăr au nevoie și un ajutor social modest. Pentru că omul are nevoie. Are nevoie de pastile, are nevoie de mâncare, are nevoie de chirie, de hrană. Calculează-l în mod corect. Iar cei care nu corespund și cei care doar le dă primarul și nu știu ce să-i fac dosare, deci el zice că e chior sau nu vede, cu tot respectul pentru cei care sunt, Doamne, își merită, am spus, mult mai mulți bani, dar cei care nu la muncă, să muncească. E, eu când am spus că trebuie să, ce se poate, în limita persoanelor, pentru că cu ajutor social sunt și oamenii mai în vârstă, sunt și oameni, deci fiecare, văzut, care-i cabradul, treci la muncă, care-i mai acolo, mai o hârtie, o, să vină în ajutorul comunității. Păi nu se face nimic. A venit acum după alegeri. De-abia s-a luptat atâta timp, de exemplu, primăria orașului Târgu Jiu, ca să luăm așa, pentru, deci era subiect de discuție câinii și caii. Încă după un an de zile se discută problema cailor, cailor nu, a câinilor. Deci nu s-a rezolvat o problemă, a câinilor. Păi problemele dumneavoastră, oameni buni, când se rezolvă? Că atâtea probleme care aveți fiecare, probleme de sănătate, probleme economice, probleme cu locuințe, probleme cu ăștia care vin cu expropierea, care vin cu centura și vin peste casele dumneavoastră, cu locurile de muncă care astăzi, da, sunteți bucuroși că aveți un loc de muncă. Chiar am discutat cu oameni, m-am întâlnit cu ei acum câțiva ani și zicea, păi eu lucrez la bancă, eu am serviciu de boier. Și m-am întâlnit cu el, lucra la, în câmp, la cules de salată. Păi bine, bă, ce ai făcut? Păi s-au făcut restructurări și au trebuit să plec la muncă în străinătate. Cu clasa politică actuală acum, la fiecare din dumneavoastră, la fiecare din noi, vă vine rândul. Să nu credeți că nu vă vine rândul. Pentru că din atâția muncitori care s-au dus, mă uit acum la CEO. Iar că mă întorc și scuzați-mă că eu sunt un simplu om și ideile... Oamenii sunt înspăimântați, înspăimântă, se apropie alegerile, vă dăm afară, vin cu tot felul. Ba că crește, ba că nu avem nevoie de energie, ba că... Domnule, păi ce înseamnă, matale, dacă ai acasă o centrală pe lemne, nu? Păi ce faci, matale, închizi centrala sau o arunci ca să iei de la vecin când vine iarna? Dom'le, dar chiar așa suntem ultimii, ne prostesc ăștia cum vor? Lasă, dom'le, acolo să producă. Ce alternativă? Tot CEO să-și facă ei, deci ca producători de energie, și sau alți investitori, Doamne, deci nu pot să zic, panouri solare, cursurile de apă colmatate, făcute, să fie și rezervă. Iar când se dă drumul, ați văzut iarna aceasta, ce făceam? Și să se exporte, domne, energia. Să se exporte, dar nu să se exporte cum firmele și băieții deștepți. Când vor ei, ca să ne închidă cum vor și închid prețul. Și ne închid. Să facă, să fie dependent CEO de clasa politică. Să nu-și vâre coada drăcușorii ăștia din politică cu gânduri meschine. Pentru că mai avem doar 6 minute, domnule președinte, vreau să ne propuneți câteva măsuri de reînsănătoșire economică a Gorjului, pentru că în opinia și în obiectivul dumneavoastră se află Gorjul. Reînsănătoșirea economică a județului în care trăim. Trebuie să ne dăm seama cu toții, toți gorjenii, din toate comunele, din toate păturile sociale, trebuie să ne dăm seama că trebuie să construim. Trebuie să ne dăm seama că trebuie să punem presiune pe factorul politic pentru a ne ajuta. Pentru că am văzut, vine cu cofinanțare, statul te ajută cu câte ceva. La noi statul a încercat să deschizi o afacere. Sunt oameni care pe Bulevardul Victoriei am văzut, am discutat în campania electorală, zice, domne, trebuie să închid. Păi se face acolo, se răstrânge, nu sunt locuri de parcare. Dacă vine omul să parcheze mașina, să cumpere ceva, vine poliția imediat pe el, dar pe ceilalți
nu-i văd. Zice, eu trebuie să închid. Muncesc cu oamenii și au pus, deci sunt descurajați. Sunt descurajați. În județul Gorj sunt oameni care fac. Bun. Cum zicem? Că a devenit istorie domnul Ciocea, care a fost, a avut și puterea necesară pentru că a fost vicepreședinte la nivel de județ, a fost un gospodar care a știut și a știut că trebuie să facă pentru comunitatea lui. Vedeți că se poate, domnilor? Păi cum dacă acolo sau la Runcu sau în alte localități, chiar în Hurezane am auzit că există un mic dispensar, există dispensar, chiar ne-am discutat cu om de acolo, zice, sunt încăprent pe acolo, sunt străzile, ulițele asfaltate. De ce în anumite comune se poate și în anumite orașe și aici nu? Interesul lor să aibă bani, să-și facă conturi grase, să-și asigure viitorul familiilor lor și nu le pasă de noi. Dragi gorjeni, haideți împreună, acest partid al gorjenilor e al dumneavoastră. Avem nevoie să fim uniți, ieșiți, nu vă fie frică de nimeni, e dreptul dumneavoastră. Numai cu această clasă politică, o clasă politică, dumneavoastră, fiecare dumneavoastră, alegeți-vă oamenii, veniți. Suntem deschiși la toate, la idei. Sunt tinerii, sunt oamenii cu experiență. Învățați-ne. Urecheați-i pe cei care au furat prin sistemul de la vot. Prin, doar prin asta îi puteți pedepsi. Pentru că ei acum sunt puternici. Nu le mai poți face nimic. Păi uitați dumneavoastră, a promis Cârciumaru că Gorjul va avea doi secretari de stat. Unde sunt? I-a mințit, i-a îmbrligat între ei, i-a făcut când cu ăla, când cu ăla, când cu ăla. Păi cum? Se fac alte partide. Bun. Fă domnule dumneavoastră partid. Fă altul care n-ai mai făcut sau unul care a făcut ceva. Să-și facă Ciocea partid. Corect. Sau alt om sau dumneavoastră cetățenilor. Veniți. Dar nu să-și facă cei care au făcut, cei care au fost europarlamentari, cei care au fost miniștri, cei care au fost și nu au făcut nimic pentru țară, pentru județ, ne-au lăsat de izbeliște și acum vin și spun, păi eu vin și fac. Păi de ce n-ai făcut, mă, când ai fost? Gorjul nostru a avut prim-ministru de Gorj, parlamentar de Gorj, acum atâți parlamentari. Stă frontul de lucru și nu dă înainte din cauza unei păduri, a unui parlamentar de Gorj, care e firm, e în pământurile, care deja are afaceri cu CEO, deja a trăit după prin afaceri. Dă-i, domne, măcar liber la oameni. Găsiți o modalitate, un preț corect. Nu trebuie să pui pe mineri, pe energeticieni, pe țărean, să pui biruri și să-i înspăimânți, că nu se poate. Vă lăsăm fără servici. Păi omul când îi spui acum că, păi vine, domne, în partidul gorjenilor. Păi vezi că se fac restructurări. Și omul nu mai vine. Și zice, bă, îmi place cum gândești, ești un om simplu sau vrem să facem, dar rămân fără servici. Și ăștia îi înspăimântă și omul nu mai vine. Ce mă mulțumesc. Ce veți face dumneavoastră într-un minut jumate, ne spuneți, ca să schimbați această mentalitate și să oamenii să aibă curajul opiniilor, cum spuneți dumneavoastră? Nu eu voi schimba. Cetățenii Gorjului vor schimba. Gorjenii, toți, dumneavoastră puteți schimba. Au făcut parlamentarii rău, haideți să îndreptăm lucrurile. Haideți toți împreună, haideți să încercăm, dacă nu sunteți siguri de reușită, dar măcar încercați. Lăsați acești oameni care le curge, după ce devin parlamentari, le curge sânge albastru, nu le mai curge sânge roșu. Uită de noi! Ba ne spune că a fost gen, de exemplu, în localități când le spunea oamenilor că put să nu vină primărie. Ba nu știu ce, suntem simpli, suntem... Venind de la muncă, nu mi-e rușine cu munca mea. Eu muncesc și nu mi-e rușine să o spun. Să vă fie vouă rușine celor care furați avutul județului Gorj, avutul țării, parlamentari care nu faceți nimic, primari care nu faceți, consilieri care, pe la noi, la orașul Târgu Jiu, se spune că nu se poate face nimic din cauza domnul primar Romanescu, parcă ar fi Zgarcea, vorbește mult, dar lucruri nimic. Păi, cum, domne, nu ai căzut de acord cu toți consilierii? Nu cu toți, 3-4. Sunt care au afaceri, care au taiele, fă-le, găsește-le. Veniți oameni! Corect.
pronunță-te și spune tot adevărul, transparență totală. A promis că în campania electorală primarul Romănescu a promis că va schimba pe șeful poliției. N-a schimbat. Domnul Pătrășcoiu, ați văzut că un ziarist celebru l-a descoperit cu acel consilier în spațiul casieriei. Păi trebuia imediat. Cei care au lucrat la cel director de la patrimoniu, care a dus oamenii la muncă să-i taie iarba. Păi ce facem aici? Disciplinari și toate astea? Afară, curățat tot. Păi ce stăm aici așa? Păi că nu pot să-i dau afară. Dă-le atribuții. Dă-le să facă. Nu pot să facă afară. Mulțumim mult domnului președinte al Partidului Gorjenilor, domnul Gheorghe Caralicea, îl mai așteptăm în studio să ne vorbească în opinia partidului și a platformei Partidului Omei Sale despre cum dorește domnia sa să schimbe mentalități și să schimbe Gorjul. Noi vă mulțumim, urmăriți-ne în continuare că aveți ce vedea. Eu vă mulțumim. Pentru cine construiește, depozitul Adelia Con materiale de calitate pregătește. La depozitul